moderator și bine ați venit la un nou clip pe acest canal. Viața de staff, astăzi la fel stăm cu un pe grup, facem tichete. Doamne, și ce a făcut? Capă, să mă piși pe tine cap. Ba, Nu trebuie să am voie, atât timp ca majorul. Bă, ce pula mea dispără mașina cu aia? Unde? Ia uite-mă, bro. Mă auzi? Săge. Mă auzi? Unul e al meu. Alo? Pune. Eu trebuie să fac să mă săge. Nu am să tine. Se rămâna. zic, îți aduce nimic aminte. Cred că mergem să facem puțin roleplay. Salut, ai făcut tichetul ce te puteți. Poți să-mi dai și pe mașină? Rog. Sunt la taxi. Păi, nu am, doar n-am nimic, crede-mă, la început n-am nimic. Salut, vezi că sunt niște bezi de factor agresiv. Ai filmat? Uite aia. Nu, uite ăștia. Uite ăștia. Au cum au. Salut, ai făcut tichetul. Salut! Am și eu o filmare că mi s-a lăguit calculatorul și nu știu ce am făcut, dar am murit. M-am găsit așa direct. Poți să intri pe suport să arăt? Da, vrei să pot să zic. Haide. Bușca mă cheamă. Și primul tichet pe suport. Ta-na-na-na-na. Mamă, intru odată ăștia pe așteptare. Hai cum să-mi dai și mie un respawn, te rog. Intru pe așteptare să ne răspundare? Ți-am zis că nu mi s-a salvat filmarea, hai cum să-mi dai un respawn. Da, să ieși el pe suport. Pac. Asta-i, nu? Nu, nu e asta. Asta-i. Asta e băieții, nu mai fac chete, ceea ce e bine că nu se mai întâmplă fail-uri. Pe sigur. Da, și pana. N-am intrat tine, tu n-auzi. Vrei să fac drag cu mașina?
La cine e jos? Care mă? Ce-te mă după față? Care, mă? Băieții cu noi, cum mă, tu mă, tu. Care mă eu? Care doi mașină? Băi, Ce-am făcut mă eu? Cine mă eu când ce-am făcut? Păi ți-și la ta, domn. aha. Ne-am mâncat ăsta. Stai pe loc. Trebuie să știi ce cum duce când e așa? Bine, o rugăminte, adică o întrebare. Atât, asta e scuz. O întrebare am și eu. Poți să-mi spui de ce dătui cu aproape 300 la oră în băiatul ăla și nu muri, după scoase arma și dătu din primul glonț cu AK-ul la un coleg Că dură de de-al vreo meu? 4-5 ori peste el și nu muri. Intenționat ca să rând dacă moare. Că nu murea. Pe mine de ce mă bagi? Că eu n-am făcut nimic. Ba da, ai făcut pe gen milenarul ăla de voi. Ce spui? Ăsta e fuge de pe gen. Dar eu n-am făcut nimic, frate. Da, păi, așteptați pe așa, nostru, descărcăm de 10 la școală, vă rog. 15 milioane de început, orice... Și la care a intrat cu mine, în mine cu BMW-ul? Intenționat? Am și filmare cu el. Gen nu mergea, s-a oprit de acolo și între mine. Doamne, vere, fac și eu joburi. Da, mă, fă joburi pe Cronus. Nu mai fac niciun job, lasă-mă pe aia, că nu mai... Dar voi pe server n-ai... Nu fac totul. Perfect, Hai că vin și eu. direct. Pleca, mă, de ce torci Simona apoi? Păi nu mi-a dat drumul. Nu? Ce am înțeles. Ce l-am părlei? Ce l-am chiar nu s-a drumul, mă? Doamne, dar ce mai... Doamne, ferește. Mihăiță, ce faci, Te Mihăiță? rog frumos, n-are nimic. Asta. Mihăiță! Nu mă pleci, stai pe loc așa. Am fost și Am un 3 barber. bosul M6 este dur. Nu mai știi? Mai așa un spălat de ceapă. Pe atunci, pe vremea când eram eu, ceapă ăștia în Ia uite loc. bani ce are ăsta, mă, să moară 2-3 și în buzunar.
E. Tu nu vezi că este pe din afară? Da. Ia, Era uite poliția. câți Hai să aștept la niște tichete. Unde dimineața mă întâlneam cu un gând de la ea. Aveți.